Puțin știu că armata australiană a declarat război păsărilor. Și-a pierdut rușinos. În 1932, stoluri de emu a invadat câmpuri, distrugând recolte. Autoritățile au trimis soldați cu mitraliere. Părea simplu. Păsările s-au dovedit viclene, se grupau, alergau în zigzag 50 km pe oră, extenuau militarii. Emu aveau și santinele, avertizând stolul. Într-o lună s-au tras 10.000 de cartușe. Au ucis sub 1.000 de păsări. Presa mondială a ridiculizat operațiunea. În Australia, animalele de pe stema națională ajung adesea în meniu. Cangurii și emu, de pe simbolul țării, sunt comestibili. Magazinele vând carnea lor, restaurantele fac fripturi, iar ouăle de emu devin omlete. Sunt multe animale, iar vânătoarea controlată ajută fermierii. Există chiar un fel de mâncare stemă, o pizza cu carne de cangur și emu. Aborigenii merg mai departe, mănâncă larve grase, albe. Crude, sunt ca migdalele, prăjite, ca omleta. O pastă neagră din drojdie se unge pe pâine prăjită. E în aproape fiecare casă, deși străinii sunt șocați. Un oraș subteran din deșertul sud-australian apără de 50 de grade Celsius. Acum un secol, minerii de opal au săpat primele locuințe. Azi, sub pământ, sunt dormitoare, hoteluri, magazine și o biserică cu vitralii. Temperatura constantă de 23 de grade nu cere aer condiționat. La suprafață, ziua viața se oprește. E ars, praf și pustiu. Numele înseamnă vizuina omului alb, iar casele subterane protejează de căldură și furtuni de nisip. Outback-ul australian e uimitor, dar și foarte enervant. Roiuri de muște atacă fața, intrând în ochi, nas, gură. Localnicii își agită mereu mâna. Primăvara apar coțofenele, atacând cicliștii. Ele memorează fețe și revin. Vama are un control strict. Un măr uitat în bagaj? Pregătește-te de o amendă de $1000. Localnicii își apără fanatic natura de specii străine. Asta e țara, plaje paradisiace, dar luptă mai întâi cu muștele și păsările furioase. Umorul australian e evident la festivaluri trăsnite. De peste 50 de ani, regate cu bărci din doze. Acestea plutesc până se rup. Alt oraș are o regată uscată. Cară bărci fără fund pe râu secat, vâslind cu picioarele prin nisip. Ploaia a anulat-o odată, apa apărută a făcut gluma realitate. Deșertul devine pretext de distracție. Strâng fonduri caritabile, atrag mii de turiști. În 2020, estul Australiei a fost cuprins de un apocalipsă a șoarecilor. Milioane de rozătoare s-au înmulțit după ploi, invadând case, școli și spitale. Oamenii găseau șoareci în paturi, iar pierderile au ajuns la miliarde de dolari. Autoritățile au distribuit o travă, dar invazia a fost oprită de frig. Imagini cu solul mișcându-se ca un covor gri au uimit lumea. Fermierii și-au pierdut recoltele. Chiar și o închisoare a fost evacuată. În Australia rurală, unde școala e departe, copiii învață acasă prin radio și internet. Din 1951, sistemul a evoluat de la radio la online. Au program și profesori, dar colegii se văd rar. Oferă prietenii și lărgește orizonturile dincolo de fermă. Antena și internetul sunt vitale. Australienii au ridicat cele mai lungi garduri. Ele îmblânzesc natura. Gardul anti-dingo măsoară 5500 km. E mai lung ca Marele Zid chinezesc. Protejează oile și e patrulat constant. Gardul anti-iepuri, mii de kilometri, a eșuat. Virusii i-au oprit. Sunt vizibile din satelit. Mărturie a luptei cu natura. Pentru păstori e vital. O noapte fără pază distruge turma. Averea medie a australienilor e surprinzător de mare. O persoană obișnuită a strâns sute de mii de dolari din imobiliare și economii. Aproape unul din 10 e milionar. Secretul? Imobiliare scumpe în orașe și contribuții obligatorii la pensie, reținute de angajatori an la rând. Clasa de mijloc e robustă. Locuințe, economii, acțiuni. E o pernă financiară ce permite planificarea viitorului, fără teamă de bătrânețe. În 1967, premierul australian a dispărut pe când înota. O căutare amplă cu scafandri și elicoptere a eșuat. Corpul nu a fost găsit, a fost declarat înnecat. Țara dezbătea teorii sălbatice, curenți, OZN-uri. Ironic, ani mai târziu, un centru de natație i-a purtat numele. Povestea a devenit mit, oceanul nu cruță nici puterea. Apoi, siguranța plajelor s-a mărit.
Australia, lider mondial în solar. O treime din case au centrale pe acoperiș. La amiază, surplusul energetic revine în rețea. E firesc. Plăți contactless, pretutindeni. Cu telefonul plătești și la chioșcul de plajă. Energia solară a creat piața bateriilor. Rețelele învață să echilibreze vârfurile. Viitorul e deja prezent pentru milioane de familii. Opera din Sydney, simbol australian, eșec devenit capodoperă. Gata în 4 ani, făcută în 14. A costat de 10 ori mai mult. Arhitectul a plecat, presa ironiza. Când pânzele albe s-au deschis, scandalul s-a uitat. Eșecul, un icon, semn că perseverența naște minuni. Azi ghizii povestesc de întârzieri și forma unică a acoperișurilor. Fapte din Australia. Ai aflat nou? Dă like, abonează-te! Pa!